și bine v-am găsit la un episod din Stray Kids. Este nou pe acest canal și sper să vă placă. Nu uitați să dați like, share pe Facebook și să vă abonați la canalul meu. Aveți în descriere linkul canalului de YouTube al lui Anthroprox, dacă vă interesează, și dacă susțineți seria, să vă abonați în continuare la canalul meu și dacă vreți să jucați cu mine, să lăsați numele de la Steam în chat și o să vă adaug. Alături de mine e Alex Pătăcă și Alex. Cred că Alex trebuie pe mute și Alex Pătăcă va juca cu mine Stray Kids. Rambo Dash, așa, și Alex... nu știu de ce el are o voce ca asta, e puțin cam răgușit. Alex Pătăcă o să joace cu mine de data trecută Vala LL. Și acum să-i dăm drumul. Hai, Vala. Așa. Alex Pătăcă o să moară în curând. Și hop, hop, hop. Ce frică, ce frică. Ok, asta a fost un sniper frumos. Aferent. Da, am murit. Asta a fost un sniper aferent, cum ne place nouă pe Barcelona. Am jucat de puțin, de 50 minute, am făcut 82 de puncte, am jucat contra el și jucam 1v1. Deoarece suntem numai noi pe server. Acum încerc să-l bat, pentru că e un jucător foarte bun în acest joc. Da, și în CS, să știi. Și în CS recunosc cum o facem. Și acum hai să vedem dacă putem să-l batem. Ok, se pare că e frică. Pe care mă omori. Ce vină mea? Așa, el va face asta, și o vei face asta, și o vei face asta. Așa, se pare că fuge. Ba nu, cred că l-am făcut. Ba nu, așa, o cu viață, nicio problemă. E frică, cum v-am zis. Că dai tu pe 5 hituri, dau eu pe un hit. Ia venit un cop. Pa, ce fric! Bye. Nu-mi place arma aia, vreau un shotgun. Vreau un fucking shotgun. Vom juca... Nu, se numește Ormi și ai mai multe opțiuni și poți să dai acolo. Da. Eu mi-am luat alt joc. Ok, tu joacă-te ce vrei, noi filmăm Strikeries. Strike. Da, hai să mi le iau și eu. Ok. Cum scrii? Worm, deci W-O-R-M-I, adică is. Wormis. Așa, nu știu unde e Alex Pătăcă, cred că este frică. Fiți frică. Și eu fost mă. Da, dar bine, nu e ăsta, are mai multe joculețe Are inclus. mai multe opțiuni. Da. Parcă aveai puști și chestii. Pe da, ai, dar trebuie să-l instalezi pe ăsta ca să ai puștile alea. Și, dar o să vezi că ai 3 selecțiuni odată, Ormis, odată, Mitosis, după aceea e Strikeys. da, Ormis, Strikeys și Mitosis. Și tu selectezi Strikeys. Dar se... Cont și ne spui cum te cheamă ca să te băgăm la prieteni și să-ți dăm invite. Bun. Gata, am intrat pe el. Uite ce frică e. De-abia mă nimerește. Aha, așa. Din greșeală Valal m-a omorât. Da, din greșeală. Să știi că din greșeală. Și acum încercăm să-l omorâm, deoarece pentru că este un om foarte bun în jocul acesta. Pentru că fiindcă deoarece sunt foarte bună la jocul ăsta. Așa. Și v-am dat drumul la hack. Glumesc, n-am niciun hack. Dar el ce cam hack, l-am omorât de vreo 3-4 și N-am cam. spus că ai hack, am spus că joci. A zis cam hack. Ba nu. Ba, chiar ai zis cam hack. Nu, Cristian a zis că are hack. Ok, nicio problemă.
vom afla dacă am hack sau nu. Război între război. Glumesc și eu cu voi. Eu sunt sus, Nu dacă... merge, nu merge. Păi da, trebuie să spui numai complicat, cum i-am pus eu valal. Uite puțin, bă, de ce nu merge? Ia, E stai cum foarte uit eu, stai cum uit complicat. eu. Puneți acolo, între ele o bară, între Alex, puneți bara aia jos. Uite asta, o pomidor. Lari pap, lari papu, lari pap, lari papu, lari pap, lari papu, Să spui nume mai complicat. Silver, chestii de astea. Pe-ai luat. Ce naiba? Se pare că Andrei, eu am câștigat. Păi da, dacă te-am afectat. Așa. Am avut 5 kill-uri, 2. Ce? El 2, killstreak-uri atâta. Păi da, pentru... În fine. Așa, deci dacă dăm esc... El are level 9 sau 10. Am 9. Așa, eu am 8. Acum, Vezi că eu sunt sus, vină. ok, vin acuși. Nu merge, uite de ce chestia asta, îmi uite de puțin afară. Filmez, scuze. Tu filmezi? Da, serios, chiar filmez. Doi. Viață, viață! Viață! Tot ți-e frică. Hai, mă, hai! Hai. Opa! Ți-am zis că ți-e frică. Păi da, când ai cu stai? Ce vrei să-ți fac? Ia mai dat un. Ia mai dat un. Stai să-ți faci tu viața, for să vedem dacă mă bas sau nu. Eu voi juca, voi filma și dacă vrea Samp, dacă vreți. Pare că lui Alex că este frică că-l bat. Uitați-l cum fuge. Păi dacă ai fucking lunetă. Da. Dar el nu știe că dacă se bagă în mine cu shotgun-ul mă omoară mai repede. Nu, bă, că mi-e frică că dacă dai. Vedeți? El nu știe că dacă se bagă în mine mă face. Da, că știu ce te mumur de atâtea ori. Iai. Bă, n-aveam muniție! Sorry. Va, ce sorry? Mamă, bine. Sorry, a? Sorry. Ok. Hai ce mă măghi. Păguitoare. Sorry, a? Hai să ne batem. Da. Hai dacă ți-e frică. Bă. Nu merge. Păi dar nu trebuie să spui neapărat, puneți un nume așa. Eu vreau numele ăsta. Stai. Ai murit? Păi da mori, bă. Trebuie să mori. Nu mai am fucking muniție. Hai fucking up. Bă, pleacă bă de aici. Nu. Dar lasă-mă. Așa, l-am omorât din nou. El a vrut-o, nu eu. Oh, fratele mine. Nu uitați să dați like la acest episod de Striker eu. Bă, se pronunță strike. Eu. Știu cum se numește jocul ăsta. Logică scrie și acolo, strike. Eu. Ah, am că zice Strike you. Încă nu știam cum se numește jocul. Eu ziceam Strike you în continuu. De Strike you, ok. Așa. O să încerc să-mi fac. Hai să ne întâlnim unde ești. Îmi fac muniție. A, Yes, mă. Da, chiar îmi fac muniție.
Hai mă, vină cu ca mașină gun. Am mașină gun. Se zice mașini gun. Bă, și acum eu cum setez? A, nu știu. Ia stai că ți arăt acolo. Acolo, de acolo la Strike His. Și cum te cheamă? Zi-mi numele ca să te bag la prieten. Dacă, A mare, Stai. La câte am lăsat? Zi. A mare, Add a friend. A mare. L mic, L mic. E mic, Da. E mic, Da. X mic, Da. X mic, Da. X mare, Da. S mare, Da. M mic, M mic. da, Da. 3, Da. K mare. Capa mare. Acceptă. Așa, acum îți dau invite. Și cum îmi cumpăr și eu azi? WhatsApp este Nu-ți cumperi. Acceptă că ți-am dat invite. Da. Așa. Wow. Și acum ce iar joc. ți apăsa pe fus și iei armele acolo, iei glanțe și poate ne Ce găsim. joc, lol. Ești șmecher. E nașpa. Ești șmecher. E troll. E greu. Arc. Nu! Mor frăierea aia armament. De ce nu mi-a reluat? Apeși F pe ea. Ce? Mori. Nu te duci acolo. Nu mai am luat ceva asta, mă. Bă! Eu l-am omorât. Nu contează. Și cum intru la loc? Păi dă-i acolo din nou play. What the? Unde dau play? Acolo, la Play for All. Gata. Ah, stai că se schimbă mapa, mă. La el. Ce se întâmplă? Ia. Nimic. Tu joacă acolo. Dă-i din nou play. Gata. Lollipop, lollipop. Hai mă, Andrei, eu. Gata. Că nu știu unde ești. Sus. Uite un frai. Dacă mai dai una, te rup, bă, că e altceva. Ia, hai. Hai, mă. Unde sunteți, mă? Gata, am luat viață. Hai. Unde sunteți? A, te-am văzut. Suntem în mijloc. Lollipop, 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 lollipop. Dă, fraierul. What? Nu! Haide, hai Alex. Nu se poate. Alex, și că tu poți să-ți iei icon de astea, da? Costă 50 de gold și tu ai vreo 400. Mi-apare meniul ăsta când și mi-arată cine e pe primul loc, cum ies. Da. Apeși tab. Nu merg. N-aveam Așa, muniție. ziceam și eu. N-aveam Cum muniție. n-ai jucați pe așa? Noi jucăm de bozi și... Na. Gamer adevărat. Vezi că Andrei, nu, nu mor. nu poți să dai prin perete. Adică dacă ai fost. Andrei îl ba la unul meu. Ia, hai. Hai mă, veniți încoa. Veniți sus aici, unde e asta verde. Dacă dau peste Alex, îl omor direct. Ce să faci, mă? Ha! Bă, băiatul, bă. Unde sunteți, mă? Caut bani. Nu o să mă găsești. You are tired. Dacă vreți și voi să jucați, găsiți jocul pe Steam. Ai mai zis asta și ieri. Și uite că zic și azi. What the... Hai, mă, unde fugi? Nu știu unde ești. Uite, uite-l pe Alex. Nu, pleca și unde pleacă. Mai. Nu faci. Nu mai am glanțe. Este! Hai că uit după tine. Ce tu, Alex? La taca. Nu, niciodată n-are glanțe. Aleargă, bă, filuță. Am 3 glanțe, fugi. Nu ajunge și alca după acolo.
N-am gloanțe, nu-i pot. Aoleu! Dacă vreți să mă omorâți, sunt în mijloc. Nu, nu. Unde-i guță? Guță, nebulul! Fuck! Nu! M-a omorât! Dar nu știu unde e Alex. Unde ești Alex? Sus. Ok. Vă aștept, prăduitorilor. Ia hai. Stai că vine. Oh, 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 oh! Ce are acau? Deci acau e mai bună ca arma aceea. Unde ești? Sus Aici, de sus. tot. Sus de tot. Uite-te pe harta din stânga. Da, mă, băi. Ce vezi? Sunt pe primul loc. Vede că sunt pe primul loc. Lollipop! La... Unde sunt setările alea? Hai, dibăze. Am spătit, a intrat și Alex. Sunați. Sunați. Nu-i confamea. Bă, Petru. Acum. Ia să vedem. Unde e? De-aia n-am la... Mai n-ai. Ia. Sau scul random n-ai făcut mie conturile sau nu știu. Dar nu l-am la prieten. Dar nu m-am omorât. L-am adăugat eu sună. Acum. Unde sunteți? Gata, sun. Hai sus de tot pe mapă. Bă, dar n-aveai voie, că eram afecat. Mai e și acum afeca? Unde e? Ia. Ah, fuck! Plecați, bă! Vezi că dacă îți dai eu, poți să fii lângă mine. Eu, doamne, click dreapta. Alex nu răspunde. Nu răspunde, mă. Alex, t-a scăpat! Ah, Nu, da. ba, dă-i! La. A zis să-l mai spun eu dată. Dă-ți... Bat pe tătar. Ia, bate-mă. Bună. Bate-mă. Acum. Sună-l! L-am sunat. Oh, iar măi! mă sun. Oh, mă, că glumeam și eu. Măi, da, suntem... Dar ce faceți voi firurile? Că sunt eu BRB. Mamă. Ia uite-te. Mai ales pe asta între eu. Care face chestii trestii pe YouTube. Are și asta. Ia unde Pleacă, mă. Și-a băgat clownfish-ul. Știu că filmează ăsta. Și ca să nu-mi se audă voce. filmează Andrei Io. Bă, mi-am mărit ținta. Ăsta, ecranul. Hai. What the? Ai vocea ca Mor, lui mă, Dani. frate. Ai vocea ca lui Dani. Ia. Uite de m-a spămânat. Dă și Uite mie m-a clown. spămânat. Dă și mie clown cu subăr. Bă, dă și mie clown. Nu mă dau. Alex, you don't strike, eu trebuie să ții, nu știu ce chestii. Mitosis, doamne. Ori, Ia-ți mitosi și o să-ți meargă și șocul. ori mister să ce anumit osis. M-ați prins la micro. Pleacă, mă, fraierii de aici. Ce frig. Aha. Asta să trăiești tu cum ai scot. Și că eu am oprit... Știți că eu am oprit filmarea, nu? Da. Dai din și tu la revedere sau ceva. Nu, am oprit filmarea Acum pe... nu se uită mai mult de 2 persoane ca coadă. Am avut 40 ceva de vizualizări din cauza lui Da, Petru. dar alea nu se pun ca coadă. O vizualizare înseamnă numai să intri din greșeală pe video și după să... Că se pune vizualizare dacă faci chestia asta. Dați și pe canalul lui ăsta, lui Ami? Anton. Că vreau și eu să văd dacă chiar a filmat atunci. Că i-am zis să nu filmeze. Eu nu-l dau. Ne mai jucăm CS? Eu am intrat în mijlocul filmării și am început să vorbesc și eu nu vreau să mă aud pe filmările la... Prea târziu. Eu nu dau canalul. Pentru că eu nu l-am. L-am la subscribe, da. Am Bă, să l-am. Alex e de joci CS? Mai încolo! Mor, frână! Are Mhm. timpul. Da. Joci CS? Alex, intri pe LOL? Nu. Bravo. Hai CS. Cum aud?
Gata, hai. Auzi, sau vreo? Cu acest episod ne vom întâlni cu următorul episod, cred că de Minecraft. Și nu uitați să dați like, share pe Facebook și toate cele. Bye, bye!